Înregistrăm. Mi se pare tare că ai început cu asta, așa că cu banii, că eu chiar cred că toată treaba asta are legătură cu bani. Ce faci, George? Evident, numai că noi nu avem nicio putere, știi? Efectiv, vedem cum manipularea ne afectează, știi? Gata, nu mă aud. Nu mă auzi? Da. Mă auzi? Te aud, dar nu mai am baterie la telefon, stai așa. Telefonul l-am încărcat, cum? Mai stăm așa vreo 2 minute până începem. Să vedem cine mai vine. Bine, am început de ieri, tot îmi notez, tot scot, tot nu știu ce, de când am zis că fac acolo, asta îmi vin milioane de idei. Știi cum îmi vin? Îmi vin cum vin și veștile astea despre coronavirus, așa îmi vin și mie ideile. Auzi, mă? Vezi că au declarat ăștia în New York o să închidă orașul curând. Da? Da. Eu mi-am chemat 2 panorame la mine și am zis dacă mor să mor Fericit. satisfăcut. Am înțeles. Vezi că se înregistrează tot. Ok. Pot să vă dau și film. Uite, așa faci bani acum pe timp de criză. Live Porn. Live porn. Da. Păi, Da. așa, că tot mă gândeam eu că toată criza asta este back to basic. Back to basic, așa, și tu începi să faci deja meseria aia de... Da, da. Zi. Dar într-un fel e mai bine, e mișto dacă stai să te gândești. Păi e, nu? Da. Ai văzut că la televizor ăla din Brazilia, președintele ăla din Brazilia s-a infectat cu coronavirus? Nu. Și ăla s-a întâlnit cu Trump acum 3 zile. Asta e karma, ca să găsească mai repede o soluție. Păi, a fost în Florida acum. Și aici politicienii s-au bolnăvit. Da, păi am văzut. Bine, Da, cred că și Iohannis trebuie să fie infectat, dar nu o să spună deocamdată, până nu-l pune pe ăla. Iohannis. E infectat sau o să fie infectat? Bănuiesc că e infectat, dar nu spune. Am înțeles. Aoleu, deci oriunde suferim toți așa de scenarită, distrugem și de creăm în totalitate, da? Nu e, mă, scenariu. Orban ăla s-a întâlnit cu un parlamentar din PNL care avea coronavirus ieri și nu le-a zis la nimeni. Da, păi s-a închis, am auzit și eu astăzi că s-a închis. Da. Vreau așa să discut. Ce vreau să discut? Vreau să discut una asta pe scenarită și pe paranoia. 2. Trebuie să scăpăm într-un fel de stres, adică să ne scăpăm de panica asta, că de fapt nu virusul creează. Voi știți că nu virusul creează boala, ci... Ce are Nuțu acolo pe telefon? Nu, sau cine e pe telefon acolo? Nu virusul creează boala, ci stresul creează. Adică cu cât tu ești mai stresat, adică cu cât tu ești în stres și în conflict, cu atât atragi mai mult spre tine. Dacă ești relaxat, nu se leagă nimic de tine. Deci neapărat trebuie să scăpăm de stres, ca să scăpăm și de virus și de toate astea. Și 3, o să mai vă dau niște tool-uri de-astea legate de... Adică... Intrați în panică. Că toată lumea primează mesaje de-astea. Ce mă fac? Nu știu ce. Adică toate sunt numai mesaje de criză. Și am zis că fac și eu un emergency call. Ce vrei să spui? Ți-am zis ce facem. Ne urcăm în mașină și plecăm la Florida. Păi dacă se închide New York-ul, cum pleci în Florida? Luăm așa, pac. Not. Mai suntem și pe poduri aici. Auzi, mă, murim ca șobolanii la New York. Ăia nu înțeleg
În România că noi suntem între ape și dacă ne-au închis ăștia podurile, am belit-o. Eu știu să not foarte bine, eu nu fac griji de astea. Deci apropo de scenarite, că tot ziceam că încep așa cu scenarita, tot ce ai decis tu despre cum o să fie și ce o să fie, tot ce am decis noi toți așa, distrugem și decreăm în totalitate. Adică toate, oriunde noi suntem reflexia preconizărilor noastre, distrugem și decreăm în totalitate. Știi că, de fapt, tot realitatea, stai că încep cu sfârșitul, punctul tău de vedere creează realitatea și nu realitatea creează punctul tău de vedere. Deci, punctele noastre de vedere ale tuturor au creat realitatea asta. Deci, oriunde noi am aud creat asta, distrugem și decreăm în totalitate. Și tot ce am decis noi că înseamnă asta pentru noi, adică tot ce am decis că e beneficiu pentru noi, distrugem și decreăm în totalitate. Și oriunde am creat separare. Știi că oamenii, ai văzut că în ultima vreme nu prea simți nevoia să mai ieși cu lumea, nu prea... Sunt o grămadă de izolări. Și oriunde izolarea asta a devenit așa permanentă, distrugem și decreăm în totalitate. Și tot ce am decis noi că înseamnă separarea asta și izolarea de lume. Îți mai dau o veste. Ai văzut ce au făcut ăștia la New York? Nu. Au făcut drive-thru tasting. Da. Mi-a zis că a zis să mergem să te duci cu mașina ca la McDonald's. Te duci cu mașina și te testezi, da. Mi se pare tare. Da. Da, e în New Rochelle. Da. Deci oriunde știi că, de fapt, toată chestia asta, am lucrat cu cineva mai devreme și zicea că simte râcăială în gât. Și mie mi se pare că toată treaba asta e așa e o râcă între oameni. Și toată râca asta pe care noi am creat-o între oameni și între noi, o distrugem și o decreăm în totalitate. Și tot ce am decis că ne râcăie la creier, că ne râcăie... Orice am decis noi că ne râcăie, distrugem și decreăm în totalitate. Hai te rog de pe Poche Podolea și Orbezemion. O să cer prima dată, o să cer acum așa o curățare și o purificare energetică pentru toată lumea și tăierea tuturor legăturilor și stringurilor energetice cu toată lumea. Și oriunde tăierea asta legăturilor și stringurilor energetice cu toată lumea înseamnă să nu te mai vezi cu nimeni, distrugem și decreăm în totalitate. Adică că doar așa te păstrezi pur. Mai vorbeam cu cineva de dimineață care îmi zicea că nu, că toată treaba asta este ca lumea să treacă în 5D. Și, mă rog, nu contează ce crede. Au luat-o razna toți. Da, eliberăm și că lumea o ia razna. Deci toate proiecțiile astea și așteptările le distrugem și le decreăm în totalitate. Te rog de pe Poche Podolea și Orbezemion. Deci oriunde am decis noi că avem nevoie de bani ca de aer, nu mai am nevoie de niciun ban. Distrugem și decreăm în totalitate, da? Că știi că criza asta e legată de plămâni. Adică plămânii se infectează cel mai tare. Plămânii se tăia cu aerul, dar oamenii sunt așa, nu știu dacă ați observat că odată cu criza a căzut economia. Deci odată cu boala asta de plămâni a căzut și economia, adică chiar e legat de bani. Și ori ne-am decis că totul e legat de bani și de ego, o distrugem și decreăm în totalitate. Și oriunde suntem noi prinși așa în asta, am nevoie de bani ca de aer, distrugem și decreăm, adică oriunde am făcut banii egal cu aerul și banii egal cu noi, distrugem și decreăm în totalitate. Și oriunde lumea vrea să se regăsească fără bani, știi că toți zic, sunt stresat, plec în Malibu. Sau, mă rog, în Florida, whatever, după caz. Dar acum dacă nu mai sunt bani și nu mai poți să pleci, uite, se închide New York, tu nu mai poți să pleci în Florida. Cum te regăsești tu pe tine? Adică cum te calmezi tu pe tine? Păi, nu știu, mi se pare că noi suntem așa, un fel de spectator la un show care nu e al nostru, nu știu cum să zic.
o să scoți și de la toată lumea sentimentul ăsta de neputință și că nu poți să faci nimic. E ca și cum te... Nu că nu poți să faci nimic, e inevitabil ce se întâmplă. Ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Dacă e să te îmbolnăvești, te îmbolnăvești, indiferent cât de mult te ferești. Dacă e să rămâi fără mâncare, tot te îmbolnăvești că trebuie să mergi afară să-ți iei o pâine. Și asta e. Și bănuiesc că o să trăiască cine are genele cele mai bune. Cine are ce? Cine are genele cele mai bune. Ne-a râsut tot de tine. Mă dădeam cu rimele acum, înainte de asta. Și acum 2 săptămâni mi-am pus gene. Și mi-au căzut jumătate de gene. Adică cu genele alea false. Geneticele. Da. Genele genetice. Uite, apropo de gene, ce înseamnă asta și ce contribuție asta pentru noi? Scoatem așa că depinde de gene și de bani. Adică ori ai bani și îi trimiți pe cineva să-ți aducă pâine, ori te duci tu să-ți iei pâine. Adică tu, în realitate, tu ești neputincios. Și scoatem că oricum ajungi la moarte. Adică că mai devreme sau mai târziu murim să fie eliberată, da? Că sunt doar astea 2 posibilități. Ori mai devreme, ori mai târziu. Cu toții murim. Distrugem și decreăm în totalitate. Nu murim, dar zic așa că... Nu murim? Acum nu mai murim. Nu murim, zic că doar ne îmbolnăvim. Ne îmbolnăvim, suntem spectatori la ceea ce se întâmplă. Nu avem control la nimica din evoluție și din ce se întâmplă. Ia uite că sună cineva la ușă. Stai așa. Vagaboantele. Am venit la... Avem un 5D de trăit în lumea până la final. Stai așa. Recuperează. Eu continuu aici, punem pe mult. Deci oriunde decis așa că corpul nostru este total neputincios, apropo de ăsta, cu toții revenim la noi și la corpul nostru, adică e în funcție de... L-ai trimis acasă? E în funcție de era la vecinul. E în funcție de corpul nostru. Era o chinezoaică, n-am lăsat-o să intre în building. Oriunde nu avem încredere în corpul nostru, distrugem și decreăm în totalitate. Acum se activează și mai tare rasismul ăsta, nu? Nu e rasism. Ok. Adică, 1, depinde de rasă. Dacă ai gene bune, știi? Adică tot e rasa ta. Dacă ai rasă bună, supraviețuiești. Dacă nu ai rasă bună, nu supraviețuiești. Te liberăm convingerile astea. Și eu m-am gândit că nu mă mai duc la masaj, că la masaj sunt numai chinezi. Și eu nu știu când au intrat ăia în țară. Păi vezi? Bravo. Păi vezi? Deci e rasism. Toate astea le distrugem și le decreăm în totalitate. Rai, te rog, de să nu comanzi din mâncare de la chinezi. Păi s-au închis. Au dat la televizor că majoritatea restaurantelor din Queens s-au închis. Astea chinezești. S-au închis toate. De ce? Restaurantele chinezești? Păi de... Că nu se mai duce... Asta zic că e rasism. Nu mai au chinezi. Nu mai duce nimeni la chinezi. Chiar dacă ăia de 50 de ani aici. Da. Deci oriunde a crescut rasismul ăsta așa și noi l-am creat și toate implanturile și explanturile de dedesubtul ăstea le distrugem și le decreăm în totalitate. Dai te rog, de Pokémon pod online și boys and bine. Întrebări pe care putem să ne le punem așa. Este asta schimbarea pe care am cerut-o? Da. Probabil. Da. Și unde noi nu acceptăm, noi cerem schimbarea și nu acceptăm schimbarea, distrugem și decreăm în totalitate. Rai te rog, de Pokémon online, shorts, boys and beyond. Altă întrebare așa pe care să ne punem, deci asta e o întrebare. Altă întrebare pe care putem să ne punem este what am I sick of? Adică de ce m-am săturat? Și oriunde suntem cu toții sick of this reality, adică ne-am săturat de realitatea asta, distrugem și decreăm în totalitate, da? Toată lumea spune într-un fel sau altul că ne-am săturat de mers la muncă, de nu știu ce, și am creat deja separarea asta
Dar noi nu ne simțim noi ne simțim toți atacați de virusul ăsta, de fapt noi nu vedem că l-am creat. Și oriunde nu vedem că l-am creat, distrugem și decreăm în totalitate. Ok, l-am creat, acum ce facem cu el? Ce contribuție e virusul ăsta pentru noi? Ce contribuție este toată situația asta pentru noi? Ce contribuție pot să fiu eu pentru situația asta? Adică în momentul în care tu decizi, mamă, trebuie doar să mă izolez, mamă, cu oricine mă întâlnesc că mă virusează sau mă atacă, creezi panică și trăiești în panică. În momentul în care trăiești panică, știi, e ca atunci când tu spui bariere, oamenii încearcă să ți le dea jos. Și virusul, adică ești mai atacat, te ataci singur și ești mai atacat și din alte părți, că spui bariere. 2. Deci, asta e a doua, nu trebuie să mai concluzionezi, nu stai în concluzie, e nasol, o să fie nasol, că pui rău în față. Tu zici, trebuie să pun rău în față. Că ți-am zis, când pui rău în față, ce faci în față? Găsești rău. Ok, ce am eu de făcut aici? Ce e mai bine de făcut? Că stai în întrebare și nu în concluzie, că cât de rău o să ne fie la toți. Da, mă, dar nu știi cum e toată lumea hoping for the best, but getting ready for the worst. Normal că te pregătești, cel puțin psihic, că doar nu o să fii acum în La La Land să zici, mamă, ce frumoasă e lumea, ia uite, s-au făcut 75 de grade afară, mergem la plajă când ăia mor în spitale, că n-au ventilatoare. Ok, oriunde nu... Da, și înainte mureau în Africa de foame și nu te-ai pregătit pentru ce e mai rău. Deci oriunde decizi tu că tu nu vrei să fii bine. Da, acum nu mai e în Africa, e aici, lângă noi. Ok, dar nu ești tu. Deci oriunde ai decis că tu nu poți să fii bine, pentru că așa gândește toată lumea. Adică, apropo de gândirea aia pozitivă, trebuie să ai tot timpul o gândire pozitivă. Dacă tu ești pesimist în continuu, tu nu poți să-ți crești vibrații. N-am zis că sunt pesimist, am zis că acum ești mai implicat în niște chestii care nu vin de la tine. Ești pus în fața faptului împlinit, nu vezi? Nu și-a dorit nimeni așa ceva. Sau de unde știi? Mie mi se pare că e un scenariu la care nu s-a gândit nimeni. E prea mare magnitudinea la ce se întâmplă. Dar tu știi că schimbarea nu vine niciodată cum o aștepți. Adică, mă duc să-mi iau apă. Schimbarea nu vine cum o aștepți tu. Toată lumea își dorește schimbare sau își dorește să se schimbe ceva, dar nimeni nu s-a gândit că o să vină așa schimbarea. Dar toți au cerut schimbare. Sunt convins că toată lumea are alte așteptări și era unhappy cu multe lucruri ce se întâmplau în lumea asta, da? Mă rog. Ok. Și este asta schimbarea pe care am cerut-o noi cu toții? Păi, bănuiesc că o să fie o schimbare. Chiar dacă am cerut-o, chiar dacă n-am cerut. Am cerut-o. Deci hai să vedem ce înseamnă schimbarea asta. Nu mai considerăm noi că e nasoală. Nu înseamnă că e nasul că se întâmplă asta. Coronavirusul, am mai citit tot adineauri, am citit. Că coronavirusul este ăla care, bine, e o teorie, habar n-am, că e ăla care e ca orice răceală, adică răceala oricând există, dar în momentul în care tu creezi mai multă panică sau ești mai stresat, răceala vine mai repede la tine. Ai văzut aia care sunt fericiți? Nu răcesc așa ușor. Hello! Mă auzi, Alina? Nicoson. Da, bună. Bună! Uite, voiam să zic asta, chiar alaltă era am discutat cu un doctor și fix asta ce ai zis tu mai devreme, fix asta mi-a zis. E un guturai mai puternic, dar odată cu panica și cu frica care se instalează, imunitatea îți scade foarte mult. Și atunci virusul își face mai mult de cap decât dacă ai fi fericit, împlinit și nu ai avea panică și frică. Sub panică și frică îți scade foarte mult sistemul imunitar și atunci orice boală ai avea își face mai tare de cap. Exact, adică virusul atacă, tu dacă ești atacat, el vine pe frecvența aia. Exact. Și asta încerc aici să scot, adică asta tot încerc să eliberăm panica și frica, ca tu să nu fii pe aceeași frecvență cu asta, știi? Că în momentul în care tu trăiești cu frică, stai tot timpul strâns așa, ai așa barierele alea, tu crezi că ai bariere și că te ții deoparte, dar nu știi cum, uite, sună chinezoiul la ușă. O chem până asta cu chinezoiul.
Nu, că la aia nu i-am deschis. Asta zic, știi? Da, a pus mâna pe, fii atent că a pus mâna pe sonerii. Tu ți scoate asta la suprafață, distrugem și decreăm în totalitate. Totul până la clanță. Totul, da. Toate astea le distrugem și le decreăm în totalitate. Deci tot ce ai făcut să cedezi panicii, adică toate implanturile și explanturile de dedesubtul ăstea în care noi am cedat panicii, distrugem și decreăm în totalitate. Right, rog, de pe Pokémon Podolai și Old Boys and Beyond. Știi că în momentul în care tu cedezi, îți cedează și organismul, nu? Că corpul ascultă. Dacă tu cedezi nervos, îți cedează și corpul. Ideea este să nu cedezi nervos. Dar când cedezi panicii generale, deja ai cedat. Deci oriunde noi am cedat, distrugem și decreăm în totalitate, da? Right, rog, de pe Pokémon Podolai și Old Boys and Beyond. Și convingere, sentimentul ăsta de sacrificiu, așa că cedare, parcă e cedare. Și oriunde cedarea asta este o formă de curaj, adică ceder, că tu îndrăznești așa să cedezi, să îndrăznești să te duci în frecvența aia, știi, ca ăla care pleacă la război, are tupeu așa, se duce viteaz, știi, adică îndrăznește să se ducă acolo. Așa și tu, când tu cedezi, tu de fapt crezi că îndrăznești. Știu că îi sună complicat, dar tot ce scoate asta la suprafață, oriunde am confundat noi cedarea asta cu îndrăzneala, distrugem și cu curajul și cu încrederea, distrugem și der ăsta, oriunde am confundat der cu încrederea, distrugem și cu curajul, distrugem și decreăm în totalitate. Right, rogul de pe Pokémon Podolai Shorts Boys and Beyond. Și tot ce am făcut să creăm, să susținem și să respingem paranoia asta. Știi că la început toți făceau mișto, s-au dus, s-au devastat Carrefour-ul, știi? Dar până te-a apucat și pe tine paranoia. Dar în momentul în care tu ai respins paranoia asta, în care oamenii au intrat în panică, deci tu când respingi ceva, tu împingi energie acolo, de fapt creezi mai mult. Te-ai aliniat. Deci te aliniezi cu energia aia. Deci, în momentul în care ai respins paranoia lui, tu te-ai aliniat cu paranoia lui. Deci oriunde noi am creat, am susținut sau am respins paranoia, asta generală, distrugem și decreăm în totalitate. Se rog de pe Pokémon Podolai Shorts Boys and Beyond. Ce faceți? La ce vă gândiți? Eu te ascult pe tine și ascult și pe el la televizor. Care zic în același timp că e grav. Uite, la zice că dacă azi sunt 300 de cazuri în New York, mâine o să fie 600. Nu, mâine o să fie 3 ori 4, 1200. Sau 1200. Păi ieri erau mai multe de 52. Și azi sunt 300. Da. Cunoscute, noi vorbim de lucruri cunoscute, că bănesc că sunt 3000 de cazuri sau 35.000 necunoscute. Tot ce am decis noi despre cum creștem și că ce se întâmplă și oriunde suntem noi sub cauză-efect, distrugem și decreăm în totalitate. Adică oriunde suntem, asta înseamnă că efectul e ăsta și suntem în asta, 2D-ul ăsta, cauză-efect, distrugem și decreăm în totalitate. Noi te rog de pe Pokémon Podolai Shorts Boys and Beyond. Ok. Hai să scoatem așa. Cred că în ultima vreme toată lumea s-a simțit obosită, nu? Asta e. Da, așa e. Oboseală. Da. Nevoia de pauză. Nu mă simt obosită, nu pot să dorm, nu mă simt obosită, mă simt energizată, dar stresată. Da, deci oriunde, cât din nebunia asta de pe planetă, că e o nebunie în toată planeta, încerci tu să vindeci cu corpul tău. Și tot ce e asta distrugem și decreăm totalitate, da? Te rog, de pe Pokémon Podolai Shorts Boys and Beyond. Și încă o chestie, cât de aware ești de ce se întâmplă pe planeta asta? Cristina, că tu nu poți să dormi.
Păi acum sunt, că am început să mă uit pe acolo, pe site-urile astea și mi-am dat seama că sunt unele lucruri mai grave, dar mă rog, acum nu se uită nimeni la alea. Nu. Cât de aware e corpul tău de ce se întâmplă pe planeta asta? Lasă tu cu creierul. Ah. Și de tot. Tot. Simți de tot, nu? Da, tot asta. Păi Ok. și mai la întrebarea aia, ai zis cât încerci tu să vindești corpul tău, ăsta a fost răspunsul, tot. Ok, deci oriunde nu realizăm asta, distrugem și decreăm în totalitate, da? Right rog de me Pokémon Podona, Shorts Boys and Beyond. Și mulțumim corpul, mi s-a zbârlit pielea pe mine, îi mulțumim corpurilor noastre că vor să participe și să vindece chestia asta, dar hai să le cerem să o facă fără să ne afecteze, da? Deci mulțumește-i corpului tău că este atât de aware. Da. De ce se întâmplă? Eu am avut deja vu azi, că nu știu, m-am trezit și după jumătate de oră după ce m-am trezit și mă uitam la televizor și pe internet și pe ăstea la român. Mi se părea, zic, bă, eu am mai văzut astea, dar le-am mai... Deci știam că s-au întâmplat, știam înainte să se întâmple sau nu știu cum să-ți explic. Da. Awareness-ul e foarte mare, dar noi nu am priceput. Adică noi tot timpul am zis că suntem, eu tot repet, banii noștri. Adică casa, locul, habar n-am, banii. Dar în moment, de fapt noi nu suntem decât energia asta și awareness-ul, de care noi încercăm să scăpăm prin inconștiență și prin separare. Și separarea asta de acum este tot o formă de a nu accepta cât de aware suntem. Adică, ok, este un virus acolo, asta nu înseamnă nici că trebuie să-l vindecăm noi, nici că trebuie să fugim. E acolo foarte bine. Nici că te atacă pe la spate. Deci toată nebunia asta pe care noi încercăm să o vindecăm și de care ne-am legat așa, dar încercăm să scăpăm de ea, distrugem și decreăm în totalitate. E o nebunie așa pe care noi nu acceptăm. Dar ok, asta nu înseamnă, știi, dacă e furtună afară, că ție-ți rău. Tot ce scoate asta la suprafață, distrugem și decreăm în totalitate. Right rog de me Pokémon Podona, Shorts Boys and Beyond. Deci, de câte ori te simți? Pentru că acum o să te tot simți. Ba o să-ți fie rău, ba o să-ți fie greață. Că probabil tot ce ai auzit tu, că ieri ți era greață, George. Și era asta doar o conștientizare a ceea ce e un awareness a ceea ce o să vină? Nu. Da, Ți-a zis că mă simțeam așa otrăvit, nu știu cum să spun. Aciditate crescută, orice mâncam se făcea rău, whatever. Poate așa că a crescut răutatea așa în oameni. Știi? Da, o travă. Simțeam o travă în organism. Și cum ți-am zis ieri, oriunde o travă asta este o travez, adică este ceva ce tu nu n-ai perceput până acum, distrugem și decreăm în totalitate. Știi? Că e o travesă, adică asta e altceva, e ceva nou și tu îl simți ca o travă, adică ceva ce e nou, tu îl simți ca o travă și schimbarea o simțim ca o travă, o traves, distrugem și decreăm în totalitate. Și frica asta de schimbare să fie liberată în toate țările noastre, în toate timpurile și toate răstimpurile de la toate nivelurile comunității, de toate istorii și misă lumină și înlocuit cu iubirea necondiționată. Deci, întrebări care vă pot ajuta în perioada asta. 1. Când simți așa, că te doare gâtul, că te doare corpul, că habar n-am ce se întâmplă cu corpul tău, întreabă prima dată dacă este a ta. Dacă nu e a ta, nu mai face a ta, adică este doar ceva ce percepe corpul tău. Auzi, mă, dar dacă eu am mi se pare așa că îmi vibrează creierul foarte mult. Am o simt foarte mult vibrații. Așa. E foarte des lately, înțelegi? Știi, când te gândești la ceva și ești focus pe ceva, câteodată simți că îți lucrează creierul. Acum simt că îmi lucrează independent. Foarte, nu știu, primesc foarte multă, nu știu, informație. Dar nu cred că nu știu. De ce ești tu conștient și nu vrei să de ce ești tu conștient și nu vrei să recunoști? Întreabă. De ce sunt conștient aici?
Exact așa. De ce sunt conștient aici? Și când simți asta la cap și când simți asta în corp. Adică dacă simți ceva în corp, întreabă-te, de ce sunt conștient aici și nu vreau să știu. Adică oriunde am creat inconștiență, distrugem și decreăm în totalitate. Aici e clar că ești conștient și că percepi multe chestii și că ești aware, dar încerci tu, dacă ai băut un pahar, zicea, trebuie să beau un pahar de vin să-mi treacă. Tu în momentul ăla ți-ai băgat inconștiența, știi? Ți-ai tăiat conștiența. Noi suntem aware de foarte multe chestii în ultima vreme, numai că nu vrem să recunoaștem. Și cred că asta se întâmplă, adică omenirea are nevoie de schimbare și cred că asta este schimbarea pe care dar nu o recunoaștem, pentru că normal a venit sub forma asta, dar niciodată nu știi cum e. Ce contribuție este situația asta pentru noi și ce contribuție este coronavirusul pentru noi și pentru afacerea noastră, Cristina? Adică în momentul în care tu ai decis că cade în cap afacerea, că știi că este exact ce crezi tu. Dacă te întrebi ce contribuție e asta pentru afacerea mea, poate îți vine o idee nouă și o folosești. Dar fără să te întrebi că asta o să spună afacerea în cap. Că dacă crezi că asta spune afacerea în cap, intri în panică și o închizi. Sau, habar n-am, îți o pune în cap. Deci toate implanturile și explanturile de dedesubtul astea le distrugem și le decreăm în totalitate. Hai te rog de me Pokémon Podonai și Boys and Beyond. Și apropo de nedormitul tău, știi că ai decis mai devreme, tot Chris, ai decis mai devreme că tu, uite așa, o să slăbești. Și adevăr, da, adevăr, faci asta ca să slăbești? Nu. Ia zi da. Am zis nu, asta e răspunsul care mi-a venit, nu-ți răspund eu cu creierul. Ok, dar la ce te ajută nedormitor? Nu știu, exact asta la conștientizare, mi se pare că mă trezește din somn. Adică, nu la propriu, la conștient vorbind, știi? Mă trezește din somnul conștiinței, știi? Ok, te trezește. Mă trezește nu la realitate, mă trezește la, nu știu, ce visam eu, habar n-am, nu știu, mă trezește. În toate punctele de vedere. Da, și scoatem că avem nevoie de un colaps de ăsta ca să ne trezim la realitate și că scoatem că oamenii cu bani trăiesc într-o bulă, că ei nu sunt conștienți, știi? Da. Nu sunt conștienți de ce se întâmplă, distrugem și decreăm în totalitate. Bună, Cornelia, rai să ne vedem pe Pokémon Podonai și aveți întrebări? Cât mai durează? Mult. Nu, cât mai durează, nu mult. Că mult pentru mine înseamnă și 2 zile, și o săptămână. Deci tot ce ai decis tu că înseamnă mult, distrugem și decreăm în totalitate. Eu vorbesc că m-am uitat ieri la unul de la Harvard University, care e director de studii la epidemii, și a zis că de când a apărut virusul, ei au luat un sample de virus din China, care au încercat să-i găsească antidot la el. Și a zis că virusul cumva, de când au început ei să-l cerceteze până acum, s-a reinventat de 2 ori, s-a schimbat. Și a zis că minim pentru un vaccin o să fie între 12 și 18 luni. Asta este valabil pentru orice fel de vaccin. Da. Deci minim să fie 12 luni până iese cineva cu un vaccin. Dar asta încerc să spun aici, că toate am înțeles ce vrei să spui. Nu, soluția nu e numai vaccinul. Soluția e să ne liniștim și să înțeleagă oamenii că este vindecabil. Înțelegi? Că asta e problema oamenilor, că ei nu înțeleg asta, știi? O să fie, știi că sunt foarte, foarte mulți purtători sănătoși de streptococ auriu.
mare panică dacă se descoperea ăla acum. Închipuiesc că ăla afectează și copiii, afectează tot, știi? Și îți face și alte nenorociri. Nu e, deci e o chestie care probabil că mulți oameni o suporte și habar n-au și aia e și o să devină parte din viața noastră, dar ideea este că fiind ceva necunoscut s-a creat panica asta și noi asta trebuie să rezolvăm. Mă, după ce arată ăștia în Italia, nu e chiar. Asta puteți să discutați separat de colo ăsta. Voi doi, vă fac legătura. Nu mai mi vine. Mi se pare că mă mint singură, știi? Deci toate proiecțiile, așteptările și deciziile pe care le aveți voi și toată lumea de la virusul ăsta și de la cum o să se comporte virusul, distrugem și decreăm în totalitate, da? Da. Dai te rog de Pokémon Pod Online Shorts Boys and Beyond. Tocmai asta vreau să fac cu Colosa, să eliberez panica colectivă. Adică toate deciziile astea colectivă și toată influența. Și oriunde te lași tu influențat, adică influența, da? Că asta înseamnă virus, influența asta și tu te lași influențat, adică cu cât te lași influențat, cu atâta tu ai luat influența, distrugem și decreăm în totalitate, da? Da. Tu deja o iei când te lași influențat. Toate implanturile și explanturile de dedesubtul ăstea, că despre asta e vorba, te lași influențat de Prada, de Gucci și nu... Te lași influențat de tot, tu devii direct în conflict, tu ești conflictul. Și oriunde tu ești conflictul, distrugem și decreăm în totalitate, da? Da. Hai te rog de Pokémon Pod Online Shorts Boys and Beyond. Deci, tot ce a scos asta cu influența și cu influențarea, nici nu s-au gândit prea mult, a fost foarte, foarte simplă. Cum îi influențăm pe oameni? Cu influență. Distrugem și decreăm în totalitate, da? Da. Și știi că cu cât respingi influențarea asta, cu cât tu respingi mai tare influențarea, cu atâta tu o iei mai tare, distrugem și decreăm iarăși în totalitate. Hai te rog, și că tu, de fapt, respingi să fii manipulat. Care e manipularea? Te ține în casă. Ok, stai, cu cât respingi asta, influența, cu atâta ai mai multe șanse să fii influențat. Deci toate implanturile și explanturile de dedesubtul ăstea le distrugem și le decreăm în totalitate. Hai te rog, de Pokémon Pod Online Shorts Boys and Beyond. Deci frica asta de influențare și de a fi influențat, o eliberăm din toate celulele noastre, în toate timpurile și toate. Știți, e frică de influențare, dar te influențează orice știre primești. Toate astea le distrugem și le decreăm în totalitate. Hai te rog, de Pokémon Pod Online Shorts Boys and Beyond. Și oriunde ai decis că eu nu mă las influențat, dar pe mine mă influențează toate... Știi? Pe o parte tu nu te lași influențat de nimic, nu te lași influențat, dar te influențează orice veste. Tot Catch-22 ăsta, deci oriunde suntem noi prinși în chestia asta așa, în conflictul ăsta interior, distrugem și decreăm în totalitate. Voi știți că orice răceală este de fapt un conflict interior. Atâta timp cât tu ai conflict interior, ești foarte... ai mai multe șanse să răcești. Toate astea le distrugem și le decreăm în totalitate. Hai te rog de Pokémon Pod Online Shorts Boys and Beyond. Oriunde răcim noi, că știm că asta când bași ceva la congelator, congelatorul meu e deschis. Când bași ceva la congelator, zici că îngheți virusul. Și oriunde te răcești tu pe tine ca să îngheți virusul, distrugem și decreăm în totalitate, da? Vrei să rog de Pokémon Pod Online Shorts Boys and Beyond. Deci oriunde noi ne răcim așa pe noi, că credem că așa înghețăm virusul, ne răcim, ne separăm, distrugem și decreăm în totalitate. Vrei să rog de Pokémon Pod Online Shorts Boys and Beyond. Și că se răcesc relațiile și oriunde asta cu răcitul relațiilor înseamnă că îngheață virusul și asta distrugem și decreăm în totalitate. Hai te rog de Pokémon Pod Online Shorts Boys and Beyond. Frica de influențare, care este aceeași cu frica de influență, de flu, distrugem și decreăm. Hai te rog de Pokémon Pod Online Shorts Boys and Beyond. Deci toate proiecțiile, așteptările, deciziile, concluziile, clarviziunile și proiecțiile noastre legate de cum circulă virusul, le distrugem și le decreăm în totalitate. Rai te rog de Pokémon Pod Online Shorts Boys and Beyond. Cu cât respingi mai mult virusul, cu atâta tu pui mai multă energie acolo.
Deci întrebările sunt așa. Le mai zic o dată, eu le tot repet. Este asta schimbarea pe care am cerut-o. Știi că zice toată lumea. Acum toți sunt supărați că stau acasă, când ei nu și-au dorit decât să stea acasă, să nu mai meargă la serviciu. Acum stau și legal acasă. Știi? Dar nu a venit așa cum au vrut ei, să stea acasă, dar să fi câștigat la loto. Că nu poate să câștige toată lumea la loto. Așa a venit statul asta acasă. Și toată ce nu vă lasă să vedeți asta, distrugem și decreăm în totalitate. Lai te rog, gândim pe Pokémon Podolai și Boys and Beyond. Când te apucă câte o stare, inclusiv starea de panică, adică dacă vezi că ești stresat, că te gândești că n-ai ce să mănânci mâine, că se închid magazinele, întreabă-te, este asta a mea? Și pur și simplu o trimiți înapoi cu conștiința ta atașată, că în momentul în care vezi că nu e a ta, oricum ea pleacă. Ai te rog de pe Podolai și Boys and Beyond. Aproape la orice. Adică la orice simți. Chit că e gând ăsta de stres, de panică sau de... Când vorbesc cu oamenii, toți zic, mamă, sunt foarte stresat. Și când întrebi a ta, nu. Ok, o trimitem înapoi. Adică doar e un stres de ăsta general pe care noi ori îl respingem că e toată lumea stresată și te enervează că e toată lumea stresată, ori te aliniezi la el. Și oriunde ai decis așa că așa mai trăiești și tu în comunitate, aliniindu-te la stresul ăsta, distrugem și decreăm în totalitate. Rai te rog de pe Pokémon Podolai și Boys and Beyond. Și tot ce faci tu să influențezi oamenii, adică tu ți-ai format o părere, da? Tu ești împotriva influențării, adică tu nu vrei să te influențeze alții și să te manipuleze, dar tu încerci să-i manipulezi pe alții. Adică oriunde tu faci influențarea asta, distrugem și decreăm în totalitate. Dacă tu crezi că, nu, domne, vine China peste noi sau vine, habar n-am, așa, și încerci să-ți demonstrezi punctul de vedere prin influență. Știi că toată lumea acum influențează. Dar asta cu influențează este același lucru, că toți încearcă să influențeze, dar a influența e același lucru cu frica asta de a transmite virusul, știi? Influența asta de a transmite. Deci oriunde noi toți încercăm să influențăm, distrugem și decreăm în totalitate. Vrei, te rog de pe Pokémon Podolai și Boys and Beyond. Ideea este să stai, să nu mai să-ți impui punctul de vedere, să zici, nu, asta e punctul meu de vedere, așa o să fie nasol sau o să fie bine sau... Nu știm cum o să fie, nu știe nimeni cum o să fie în funcție de conștiința colectivă. De dacă conștiința colectivă e panică și haos, nu știu ce o să fie. Toate implanturile și exploaturile de dedesubt le distrugem și le decreăm. Dai te rog de pe Pokémon Podolai și Boys and Beyond. Întrebări? Zi, George, de ce te-ai supărat? Că nu te lasă vorbești? Nu sunt supărat. Da? Nu. Nu, eu sunt ok. Deci virusul ăsta încearcă să creeze separare. Asta, virusul sau cine încearcă să creeze separare, încearcă să creeze separare. Separarea asta s-a produs Mi-a de intrat mult. o chestie în cap, că înainte să fie bine, o să fie foarte rău. Nu știu de ce am ideea asta. Vrei să o eliberăm? Da, înainte să fie bine, așa o să fie foarte rău, o să sufere foarte multă lume, o să moară foarte multă lume, o să se schimbe multe reguli. Eliberăm toate astea, da? Da. Eliberăm asta. Și exact asta îmi venise cu vreo 2 zile. Știi că oamenii știi că trebuie să înveți să pierzi ca să câștigi. No. Adică tu trebuie să pierzi, nu știu, ca să pierzi. Și pierdere acum la nivel mondial, dacă toată lumea are convingerea asta, cum zici tu, că trebuie să fie rău ca să fie bine, sau întâi trebuie să pierzi ca să câștigi, că e cam același lucru, știi? Toți trebuie să piardă, uite, afaceri, să piardă pe cineva sau nu știu ce, ca să fie bine. Deci oriunde am decis noi toate astea și oriunde am creat nebunia asta ca să ne fie bine, că nu era bine, nu prea era bine. Cristina, ești de 2 ori, nu știu cum, dar așa, cu alte fete. Majoritatea erau nemulțumiți. Și atunci ei trebuie să pierdă așa mult ca să le fie bine, distruge și decrează toate. Da, mi-au șosete și vin. Hai, te rog, pe Pokémon Podolai și Boys and Beyond.
Așa. Și întrebarea așa de final. How can I use this to my advantage? Adică, oriunde nu folosești asta în avantajul tău și nici nu spui întrebarea asta, adică tu decizi din start că mă dezavantajează, îmi strică planurile, nu știu ce se întâmplă și nu folosești în avantajul tău, distrugem și decreăm în totalitate. Hai, te rămâne, mă online shorts, boys and beyond. Cum pot să folosesc asta în avantajul meu? Și ce îmi aduce mie asta? Care este contribuția mea și ce mi-aduce mie situația asta? Tot ce nu permite să primești ce ți aduce situația asta, distrugem și decreăm în totalitate. Dai, te rog, gândim pe Pokémon Pod Online, Shorts, Boys and Beyond. Ce întrebări mai aveți sau la ce vă mai gândiți? Cât depindem noi de alții. Depindem? Cât depindem noi de alții. De cine? Păi uite așa, cât depindem de alții. Când ți-am zis la început, mi se pare că nu avem foarte multe opțiuni decât să fim spectatori. Degeaba vreau eu să mă urc în mașină să plec în Florida dacă ăștia închid podurile, degeaba vreau eu să stau calm dacă nu mai e mâncare, degeaba vreau să... Deci depinzi de sistem. Ok. Eliberăm asta și toate legăturile și dependențele astea cu sistemul, le distrugem și ne decreăm în totalitate. Da, depinzi de... Dar tu nu... Depinzi, mă, că faci ce spune ea să faci până la urmă, chiar dacă nu vrei. Așa, și de ce Adică sentimentul de a fi pedepsit cumva? Nu pedepsit, știi... Restricționat. Da, restricționat sau omul se simte foarte confortabil când face ce vrea. Dar dacă nu mai faci ce vrei și faci ce ți se spune, nu mai ești ok. E ca atunci când eram mici, mă, și nu făceam decât ce ne ziceau ea mari. Păi da. Nu mai ești la joacă acum când vrei tu. Aștepți undă verde. Păi, na. Tu, eu, mă rog, noi. care e sentimentul? Sentimentul e că depinzi de altcineva, indiferent ce poți tu să faci și cât capacitatea ai să faci lucruri și să iei decizii, tot... Păi și cu ce e diferit asta, dependența de sistem? Cu toate... Adevăr, chiar ești dependent de sistem? Deocamdată nu, dar sunt. Asta vreau să spun, că nu ești dependent de sistem. Deci oriunde ai decis că tu ești dependent de sistem, distrugem și decreăm în totalitate. Nici măcar nu e a ta, tu nu ești dependent de sistem. Adică când te întreb dacă ești dependent de sistem, mi-ți apare nu. Și mie mi-apare nu, eu nu te văd dependent de sistem. Dar tu zici... Deocamdată nu, dar zic... Ok, deci oriunde plănuiești să fii dependent de sistem, distrugem și decreăm în totalitate. Deci toate planurile astea ale tale de viitor, în care tu o să fii dependent de sistem, le distrugem și le decreăm în totalitate. Și oriunde crezi că asta încearcă ei să facă așa, deci conspirația asta, că ei încearcă să te facă să depinzi de sistem, când mie mi se pare că e tocmai invers, adică nu mai ai, să zicem, că dispar afacerile sau nu știu ce, tu nu mai depinzi cu nimic de sistem. Toată lumea e pe cont propriu. Adică, ok, totul e opusul la ceea ce pare să fie, nimic nu e opusul la ceea ce pare să fie, totul e opusul la ceea ce pare să fie, nimic nu e opusul la ceea ce pare să fie, totul e opusul la ceea ce pare să fie, nimic nu e opusul la ceea ce pare să fie. Stai că mă mai întreabă lumea dacă e astăzi colul ăsta, să le zic că sunt în col. Sunt în col. Hai. Deci nu ești dependent de sistem și nici nu văd că o să fii dependent de sistem, dar tu ai vrea să fii dependent. Știi? Știi cum era pe vremea lui Ceaușescu când eram toți dependenți de sistem? Știi cine era? Deci oriunde îți dorești tu așa casă și masă de la sistem. Dar nu vreau, nu vreau. Ne distrugem și decreăm în totalitate, da? Nu, lasă-mă cu casa mea.
Totul e opusul la ceea ce pare să fie, nimic nu e opusul la ceea ce pare să fie. Totul e opusul la ceea ce pare să fie, nimic nu e opusul la ceea ce pare să fie. Totul e opusul la ceea ce pare să fie, nimic nu e opusul la ceea ce pare să fie. Nici nu mai trebuie să te duci la muncă. Și oriunde ai decis că doar așa nu te duci la muncă, dacă vine cineva și îți dă casă și masă și ție nu-ți mai trebuie nimic, că de restul te descurci. Distrugem și decreăm în totalitate. Ileana a fost acum o oră. Unde ești? Da? E acum pe terminat. E ok. Ce faci? Bine fac. Am fost cu trotineta. Poftim? M-am dat cu trotineta. Înțeleg. Deci e totul în regulă. Uite, vezi? Ileana e liniștită. Da, mă. Și mai scoatem așa că oamenii și-au încetat activitățile și că trebuie să înceteze activitățile pe care le știi și face altele. Și că se dă totul peste cap, așa, distrugem și decreăm în totalitate. Rei, te rog, gândim pe timpul domnului și și că dacă nu știi ce făceai, nu știi ce să mai faci. Adică tu nu știi să faci decât pe pilot automat, așa, distrugem și decreăm în totalitate. Rei, te rog, gândim pe Pokémon Pod Online, Shorts, Boys and Beyond. Întrebări? Întrebări? Aveți întrebări? Da. Nu mi-ai răspuns. Cât mai durează? Nu vreau să fac eu vreo preconizare. Păi nu tu. Păi nu eu, nu? Nu, tu ești doar recipientul. Tu doar primești. Nu, acum ar fi să te întrebi ce avantaje pot să am eu cât durează criza asta sau ce e. Pokémon pot că e criză. Deci în loc să te întrebi cât mai durează și să stai pe loc cât mai durează, sentimentul ăsta de hold și de așteptare, îl distrugem și îl decreăm în totalitate. Dar te rog, gândim pe Pokémon Pod Online, Shorts, Boys and Beyond. Și să te întrebi cum folosesc asta în avantajul meu. Poți să te întrebi în continuu asta? Că tu în momentul în care întrebi cât mai durează, tu știi respirația. Revenim la respirație. Știi respirația. Cât mai durează? Cât mai stau așa? În momentul în care știi respirația, deja ajungem la problemele respiratorii. Tot ce scoate asta la suprafață, poate de aia se și întâmplă că foarte multă lume, cel puțin lumea cu care toți așteaptă ceva. Adică toată lumea își ține respirația. Poate să fie tot ce a scos asta la te rog, de Pokémon Pod Online, Shorts, Boys and Beyond. Deci a schimba asta cu cât mai durează, cu cum folosesc asta în avantajul meu. Cum pot să folosesc asta în avantajul meu? Și ce avantaje am eu ce avantaje am eu în situația asta? Și tot ce nu permite asta, distrugem și decreăm în totalitate. Dai te rog de Pokémon Pod Online, Shorts, Boys and Beyond. Și tot ce ai făcut, repet, să creezi, să susții sau să respingi virusul ăsta, îl distrugem și decreăm în totalitate. Dai te rog de Pokémon Pod Online, Shorts, Boys and Beyond. Și că tu menții ceva în existență prin respingere sau prin susținere. Tot ce am făcut să susținem sau să respingem situația asta sau virusul ăsta, distrugem și decreăm în totalitate. Vrei te rog de pe Pokémon Pod Online, Shorts, Boys and Beyond. Tu mai repetăm întrebările? Da. 1. Este asta schimbarea pe care am cerut-o? 2. Când te simți, oricum te simți frustrat, limitat, panicat, este asta a mea? O trimitem înapoi cu conștiința atașată. Dacă simți că e corpul bolnav, îl întrebi. De ce sunt what am I sick of? Adică de ce m-am săturat? Sau de ce mi-e scârbă? Sau 2. Corpule, pe cine vindeci?
Poate corpul tău doar este foarte conștient de ce se întâmplă și vindecă. Și dacă simți că vindecă pe cineva sau că vindecă situația, roagă-l să o vindece în așa fel încât să nu te afecteze. Hai să scoatem convingerea că chestia asta ne afectează pe toți. Deci nu suntem noi cu prieteni cu corpul nostru și ne lăsăm afectați așa de tot ce se întâmplă în jurul nostru, distrugem și decreăm în totalitate. Hai, te rog, de Pokémon Pod Online și de exemplu. Deci corpurile câți oameni vindeci. Și cât din nebunia de pe planetă încerci să vindeci și distrugem și decreăm în totalitate astea. Poți să ne trimiți întrebările astea? Da, hai că le Și cel mai important, cum pot să folosesc asta în avantajul meu și ce contribuție este situația asta pentru noi. Eu, de exemplu, mi-am dat seama că pe mine mă tot nebunea nutriționista să încep să gătesc, să nu mai mănânc poftim, eu o fi creat asta. Pokémon. Să nu mai mănânc în oraș atâta, să-mi gătesc singură, că e foarte important să-ți gătești singur. De ce? De ce? Nici n-are rost să te întreb de ce. Acum doar gătești singur, că să vinzi în restaurante. N-ai încotro, dar de ce e așa important? Eu am creat asta numai că am respins ideea de a-mi găti singură. Nu, dom'le, nu-mi gătesc singură. Na, uite, am respins-o și acum trebuie să gătesc singur. Mă rog, tot ce scoate asta. Dar ce contribuție e asta pentru mine și pentru corpul meu? Faptul că mi-am umplut frigiderul și îmi gătesc singură. Pokémon pot că gătesc singură, că poate mai îngătești și altcineva. Oriunde am decis că numai eu singur gătesc. Vino că fac chiftele pe seară. Uite, când îmi pui întrebarea, cum mai gătește cineva? Vin. Când faci astăzi? Da. Venim. Mamă, și-am luat niște vin de belea. Marinate, da? Numai chiftele prăjite cu mashed potatoes. Bine, whatever, venim. Acum mă pui să fac și marinate? De-abia am luat, mi-am luat curajul să fac prăjite. Bine, vreau să zic că poate le marinez eu, dar m-am gândit, poate zi lui Costin să le marinez. Lasă-mă prăjite așa, fără marinara. Da. Deci, uite, vezi, trebuie să pui doar întrebarea cine mai vrea să gătească pentru tine, că imediat apare ceva. Dar întrebați-vă. Ia să pui și o întrebare asta 20 de ori pe zi. Da, cine vrea să-mi gătească. Breakfast, lunch și dinner. Da, măcar de 3 ori. Deci, te apuci de gătit? Vezi, s-a dus în bucătărie deja. Ce avantaj e asta pentru noi? Dar care e avantajul nostru în situația asta, da? Hai te rog de pe Pokémon Pod Online, Shorts, Boys and Beyond. Sunteți bine? Da. Da. Bravo. V-a crescut Bravo. Da. Ăla eu. Ce să ne crească? Imunitate. Starea de spirit, crească așa, în bună dispoziție ca să... Atâta timp cât, asta am lucrat, atâta timp cât nu ești stresat, nici nu se leagă frecvența virusilor, virusul ea pe frecvența aia joasă de tine, știi? Adică eu sunt că știți bine principiul din care funcționez eu, că trebuie să faci tot timpul terapie. Că nu trebuie să faci tot timpul terapie, dar ca să scapi de boală, trebuie să nu fii stresat. Corect?
Da. Da. Hai că m-am pus pe mut. Deci ca să scapi de boală trebuie să nu fii stresat. Cu cât nu te loghezi la panica aia, cu atâta ești mai ferit. Deci nu faptul că stai în casă și tremur de frică te ferește, ci să-ți crești frecvența, să-ți crești vibrația, asta te ferește de boală. Orice se întâmplă. Știți bine că toate bolile sunt pe sistem nervos, adică totul pornește de la cap. Ceea ce crezi tu și creezi în realitate. Deci ce crezi, aia creezi. Deci, unu, nu mai concluzionați, doar puneți întrebări și doi, creșteți-vă frecvența, adică trebuie să scăpați de stres. Atât de simplu e, nu? Da. Bine, pune întrebările, să ne pui întrebările. Băi, știi ce vreau? Să mai facem call-ul ăsta peste o săptămână. Să vedem Care dintre noi mai suntem? Bine, îl facem, mai facem. Că acum toată lumea râde și dansează. Să vedem peste Ce bine că râde și dansează! Best! I raise my case, ca să zic așa. Da. Că până acum nu râdeau și nu dansau. The pup! Unde mă găsesc? Vreau să sun. Pup. Telefon. Marina, pup! Pa, pup. Te pup, pa! Mulțumim, pa! Mulțumim, pa! Mulțumim! Dacă vreți că de-alea zic, iftele, veniți la mine de seară. Mai lasă. Nu, sunt oprite avioanele, fă și tu doar 6. Hai, te pup, pa, pa. Da.